orașului, în perioada, în 50. Și atunci și-a dat seama treaba asta. Că e valoroasă. Așa, domnișoară. Așa, dar ce ați trăit de mine, Brâncuș murit în 57, în 67 a făcut un colegiu internațional, o maghiară la 10 ani de la când a murit Brâncuș. Și m-a nimerit, eu lucram la o stație de radio în perioada aia, și m-a nimerit, a venit ăștia, tot brâncușologii din Franța, din America, din România, în primul rând, și discutau. Și fiecare dădea interpretări, știi, domne, ce înseamnă coloana, modulele. Și ce-a zis unul, domne, și să știi că m-a frapat treaba asta. Și domne, vedeți dumneavoastră forma asta romboidală. Ce domne, aici știi cum e însă în viața noastră. Și pe timpuri, oamenii în familie trăiau cât 3 generații. Ăștia copiii care creșteau, ăștia maturii cu fiii noastre care sunt în boltoarea munții, și ăștia când sunt eu boșoroi de sunt spre a vieții. Și uite, adică creștere și descreștere. Vedeți dumneavoastră? Rumbul. Așa. Și vedeți? Așa, vedeți? Zice, domnule, ăla nu moare ăsta, cum aș fi eu la 75 de ani, la 75 de ani, dar vine ăla tânăr de 2 ani și ia viață. Și așa, o continuitate. Așa, noi cuvântul, o continuitate. Rombul ăsta, continuitate. Așa zice, domnule, stâlpul Gorjanescu, nu știu cum, la mormântare, totuși sunt toate legate, sunt multe simbolistici astea, dar m-a interesat treaba asta cu creșterea și descreșterea, nu? Modulul are înălțime 1,80, modulul ăsta, de unde pusă băiatul mâna până rum, 1,80, unul o face 9, 2 face 9, e tot legat de Sfânta Treime. Acum câțiva ani m-a nimerit prin pași și a venit niște preoți. Ne-am povestit treaba asta. S-a uitat la mine. E un preot bătrân ca mine, cu mare. Cum, domne, așa e, domne. Eu am discutat cu un moș, mai deștept ca mine. Și asta e. Dacă face în legătură, asta e. Sfânta Treime și Nemuria. Vă las ca să nu vă plictisesc. Să rămână mulțumim mult. Și numai bine. Mulțumim. Să le povestesc treaba ce spuse eu la ureche. Nu mergeți la biserică? Bă, da, dar să nu știu în